Andrei, creierul al tău cred că nu funcționează ca lumea. Nu pot să-mi imaginez așa ceva, Andrei, ce ești nebun, lasă-mă în pace. Cum să-mi imaginez așa o porcărie? Zău, ești nebun și tu. Ai o nebunie în capul tău, pe cuvântul meu. Hai, Andrei, unde mergem? Mergem în istoria ta. Ascultă, Andrei, nu-ți bate joc. Ce vrei de la mine? Un reportaj din copilărie sau numai din partea a doua a vieții? Eu vă zic copilăria. Da, copilăria mea a fost foarte frumoasă, foarte săracă, pentru că eram săraci rău de tot, dar aveam o curte frumoasă, cu o grădină superbă, cu pomi minunați, mere, pere, gutui, dar restul nu aveam nimic. Eram flămânzi, toată ziua vroiam mâncare. Dar aer curat aveam, n-aveam nevoie de mâncare, ce mai... Eram slăbănoagă, colindam tot timpul curtea și grădina și cam asta era viața mea de acasă, de la țară. Ce vrei să mai știi, dragul meu, Andrei? Că aveam niște părinți buni, un tată cam le bea, ce e drept și nu-mi plăcea deloc pentru că atunci când bea făcea urât și mie mi-era frică să nu ne bată și restul mâncare relativă. Nu prea aveam cine știe ce, decât duminica, în schimb, tăia o pasăre. Ce mâncam atunci. Da, tot tata mânca cel mai mult. El de la tot ce e mai bun. Iar noi ce rămânea acolo, așa câte un picus de cărniță și mămăligă. Asta era baza. În rest, ca copilărie, era frumoasă. Aveam o grădină superbă, aveam aer curat și un drum frumos. Ne jucam cu copiii și cu atâta praf eram pe capul nostru încât nu ne păsa. Aveam o față, parcă eram dat cu pudră, așa eram plină de praf. Dar nu avea importanță. Toți copiii eram la fel. Cu picioarele goale, alergam, ne înveseleam, nu aveam nevoie de mai mult. Când mi-a adus mie sora mea mai mare, care a fost în oraș, o păpușă, m-am uitat la ea ca la felul 14, era așa de frumoasă și mi-era așa de dragă. Dar fratele meu care mă pândea pe mine ce fac cu păpușa aia, s-a gândit el ce s-a gândit și îmi spune, du-te tu și adă niște apă pentru mine. Și eu m-am dus și i-am dus apă și el mi-a stricat păpușa în urmă. Să vadă ce are înăuntru de zice mamă. Că spunea mamă, și mi-a stricat păpușa tâmpitul ăla de frate. Și am plâns ore întregi. Dar alta n-am mai avut. Atâta a fost jucăria mea cea mai frumoasă, care am pierdut-o imediat. Și cam asta. Asta care frate era? Am uitat. Didi. Didi? Care vine de la... Danilă. Danilă. Era un băiat foarte bun, foarte deștept și la școală îți învăța foarte bine. Acolo cine să te prețuiască la țară. Erai deștept, erai prost, tot dracul ăla era. Așa că vezi tu care era treaba. Dar conta, dacă mergeai mai departe la liceu, conta foarte mult că ajungeai ceva, dacă te dădea părinții, bineînțeles. Dacă nu, rămâneai tâmpițel. Acolo, la țară. Și te descurcai și acolo foarte bine. Cam asta era viața mea de acolo. Îmi plăcea, de ce să mint, îmi plăcea foarte mult. Când m-am dus la oraș și mi-a dat încălțări, mi-a dat să fiu curată și eram așa de necăjită că nu pot să mă mai zbengui pe stradă. Pentru că, eram totuși la oraș, trebuiai să fii curată și îmbrăcată frumos. Mie nu-mi trebuia asta, mie îmi trebuia drumul meu de țară, care m-am obișnuit de când m-am născut. Dar după aceea m-am obișnuit, m-am dus la liceu, a fost bine, am învățat bine. Pe urmă am ajuns la ziaristă, ce mai încoace și încolo. Am fost deșteaptă foc. Acolo l-am cunoscut pe Sașa, pe bărbatul meu drag, la redacție și ne-am plăcut și ne-am căsătorit. Și după aceea viață de căsătorie. Cam asta a fost.
Ce mai dorești, drăgulețe? Parcă e greu ca să vorbești natural. Asta e natural la mine. Nu, de exemplu, noi când vorbim, parcă e diferit. Se pare, pentru totuși e o chestiune cât de cât, că spui, te așteaptă, te ascultă cineva. Mm. Și atunci asigur că ai o leacă de emoții, o leacă de, nu știu ce să spun, să nu stric ceva, să nu zic o prostie sau mai știu eu ce. Dar în rest, toate bune și la locul lor. Mulțumesc lui Dumnezeu că sunt sănătoasă la anii mei frumoși de 80 și treaba mea. Și am de toate, am copii frumoși, nepoți frumoși, m-a făcut Dumnezeu fericită pe lumea asta. Îmi pare rău că soțul meu a murit, tare rău îmi pare, dar n-am putut să-l opresc. Cam asta este, dragul meu Andrei. Ce mai dorești să știi de la mine? Dacă ți imaginai Ce? că Dumnezeu are o casă și ai putea să te duci să furi ceva din casa lui. Nu pot să-mi imaginez așa ceva, Andrei. Ce ești nebun, lasă-mă în pace. Cum să-mi imaginez așa o porcărie? Zău, ești nebun și tu. Ai o nebunie în capul tău, pe cuvântul meu. Eu mai imaginez un Dumnezeu, nici nu știu cum pot să-mi imaginez decât un om foarte bun. Așa ne-am educat de mici, așa a rămas în mintea mea și atât. Dar ce fel de casă ar avea, crezi? Cum? Ce fel de casă ar avea? Eu? Nu, el, Dumnezeu. El n-are casă, mă, el zboară. Zboară ca o fel de pasăre? Da. Și oare ce mănâncă? Păi nu mănâncă. Doar Trăiește așa, cu aer. cu aer. Mhm. Și Ce putem să ne imaginăm noi? Că nimeni nu știe nimic, nici absolut. El ăla și imaginează așa, popa și imaginează într-un fel, ne spune nouă, noi facem ce gândim noi și cam așa e. Și dacă ai putea... eu cred că dracul e mai ușor să imaginezi. De ce? Că e rău? Dacă, de exemplu, îl imaginezi cu pielea roșie, Dar nu cu pielea roșie. păi nu? Are E și cu pielea neagră. pielea neagră, Da. că e foarte Și cu coarne. cu coarne, da. Da. De obicei, ca bărbat, are și mustață. Uite că eu nu m-am uitat bine la fața lui. Nu, așa zic, așa tradițional. Imaginație, da, da. Cum îți imaginezi? Sau cum îl vezi în biserică, că în biserică la arată, știi? Cu o coadă, cu nu știu ce. Are acolo colțul lui fotografiat. Trebuie să-l vezi. Parcă pe Dumnezeu îl vezi. Nu-l vezi. Tot o imaginație cam cum ar fi. Că n-ai cum să-l vezi. Nici pe unul, nici pe altul. Aia e, dragul meu, Andreuță. Și Și ce mai dorești să mai și afli, domnule reporter? Ia uite-l pe tatăl meu acolo, ce grase. Trăia rău? Nu. Ce casă aveam acolo. Aia e pământ pe jos pe acolo. În curte. Și când ploua, era noroiul până la genunchi. Urâtă casă. și acum ai noroi și aici. Andrei, ce-ți bați joc de mine? Unde vezi tu noroi? Ai nebunit? Ai nebunit puțin? Nu-ți bate joc de cam bunică. casa lui bunica, că casa lui bunica e curată și frumoasă. Ia uite ce covor are. Mama mia. Asta e făcută din praf, covorul. Aoleu, Andrei, ce mă enervezi. Din Mamă, praf pictat. de ce mă enervezi tu pe mine așa de tare, Andrei? Spune, pe bunica ta. Tu n-ai pe cine să enervești, atunci o enervezi pe ea, săracă. Tu știi câți ani are bunica ta? Are 150 de ani. O să trăiesc atâta. Așa. Asta e altceva. Dar acum cât are? Dacă știi, habar n-ai. 601. Andrei, ce mă enervezi? Măi, Andrei, important e că eu am nepoți frumoși, copii frumoși, fetele sunt foarte frumoase. Uite acolo ce berioș gata Ioana, parcă e speriată de bombe. Dar e frumușică. Da, tata, ce frumos e. Recunoști, nu? Mhm. Tu semeni cu el, oarecum. Știi că eu sunt de fapt adoptat? Ietena, de când ai mai scos-o și pe asta? Te-ai gândit mult? Nu, așa am aflat eu. Ai prostii. Ce ai aflat de unde? De la vecini? De la vecini, mă? M-a șoptit un șoarece. Mi-a șoptit-o rândunea că astăzi e ziua mea. Truli, dragă. Măi, Andrei, mă, tu ai părinți frumoși, mă, și buni.
merge mai încoace și încolo. Și te iubește foarte mult. Dacă, de fapt, părinții mei, pe ascunselea, Ce mai făcut? au pus o travă în mâncarea mea. Și ai murit sau ce ai făcut? Nu așa ca să mă omoare încet. Andrei, creierul ăla tău cred că nu funcționează ca lumea. O ia razna, așa, știi? Și tu îmi spui mie. Și atunci eu cred că ai nebunit puțin. Aoleu, Andrei, dacă mă mai lași un post pe ăsta... Cred că obosesc. Tu ești reporter, băi, tu aranjează treaba asta, că așa, și tu la fel e. Altfel. Da, e cam maiurea. E greu. Parcă suntem refugiați. Refugiați, vrei să spui. E nasol rău. Dar te-ai mai colorat. Ești puțin cam sărăciuc. Deci aproape 90 de ani, bunică. Da, băiete, am 90 de ani, dar să știi că mă simt de 20. Poate un 20 înmulțit cu... E 100 acum vrei să spui și tu. Lasă-mă în pace, Andrei. Nu, realitatea este că eu mă simt mult mai tânără decât anii care i-am. Faptul că văd, merg bine, vorbesc bine, dansez bine, îmi organizez viața, asta este deja o chestiune nemaipomenită. Să poți să-ți faci lucrurile astea la anii mei. Și nu obosesc pe nimeni, nu deranjez pe niciunul din copiii mei. Asta e, după mine, fericirea mea. Am nepoți frumoși, mânca iar mama, nu prea mă salut să-mi dea un telefon. Ce mai faci, băi, Dana, ai nevoie de ceva? Îi pasă în cur. Eu te sun să-ți spun, Ce? bunică, nu mă gândesc la tine. Păi atunci de ce ai mai sunat, mai măgărușule, dacă nu te gândești? Așa de chichi, de Numai michi, de așa, trele ridichi. ca să-ți fac ție rău. Dar nu faci, mie nu faci niciun rău, mă. Dacă mă sun, dacă nu mă sun, treaba ta, dar eu simt nevoia să mă suni. Și dacă aș te suna Ce-ai face? și aș țipa la tine, De cum? Cum ai face? așa, Asta nu e așa, țipăt așa. Nu, e foarte tare, cât de tare pot, așa. Bine, și ce-ai folosit dacă ai face așa? Numai așa, că zici că ca să te sun și zic, dacă te sun numai să țip la tine, așa. Ce-ți dă prin cap, Andrei, prin căpățâna aia ta, auzi, și mă enervezi, zici ce e asta. Eu știu că tu mă iubești, în mod sigur. Și știu că dacă am nevoie de ceva, tu o să mă ajuți, că e normal. Și eu pe tine te ajut dacă pot. Da. Dar eu nu prea mai am. Cum? Poți să mă ajuți să mă faci să râd. Eu îți spun că sunt fericită că am așa un nepot ca tine și mi-ești foarte drag. Aș vrea să-i am și pe ceilalți doi să-i văd, da, n-am încotro. Eu am două fete frumoase și bune, uite-le acolo. Le vezi? Una parcă e un broscoi, Oana e urâtă rău. Nineta e mai frumușică, dar Oana e așa de urâtă în poza aia. Dar când e mare, le spun, unde mă? Poza aia mai frumoasă, nu știu unde e. S-a făcut o frumusețe, Oana. De cum era mică, uite-te și tu la ea. Cu niște ochi, nasul la cărnete. Da, tata, ce frumos e. Ce rău îmi pare că nu mai e. Știi cum uneori oamenii, dacă s-au lovit la față, trebuie să se ducă să facă o operație să se repare la față, nu? Și mă gândeam... La ce te mai gândeai? La ce prostii te mai gândeai? Ia să aud. Mă gândeam, Nu, la prostii te gândești, prestis. de exemplu, Hai, ce nu, faci? dacă vrei să vezi nepoții tăi, ai putea să iei câini și după aia să facă o operație pe față de câine să arate ca nepoții tăi. Andrei, deci tu ai creierul ăla cam obosit, am impresia. Nu mai râde că zău, niște tâmpenii de zici ce e asta. Mă impresionezi foarte tare, lasă-mă în pace. Altceva mai frumos nu spui? Că te iubesc și că îți doresc mulți ani înainte, 100 de ani. 100 de ani.